interactive Central and Eastern Europe Festival, presented by Orange, driven by Toyota Hybrid, in association with Xaxis. Bună seara! Mulțumesc pentru invitație și introducere. Vorbeam mai devreme cu un prieten. Am început să ne simțim puțin bătrâni. Și aș vrea să vă povestesc puțin despre ce am făcut până acum și, în schimb, prezentarea spre să fie tânără și fresh. Am început business-ul în urmă cu 17 ani, foarte puțin internet la vremea respectivă, destul de puțină tehnologie. Aveam 22 de ani atunci. În schimb, am avut întotdeauna foarte multă pasiune pentru business. Și asta cred că a contat și contează în continuare. Am văzut multe, companii mari, globale, plecate de la zero, care fondatorii aveau un meaning. Când am început business-ul, mi-am dorit, ca să fiu sincer, să fac rost de bani ca să mănânc ciocolată. Cam asta era problema vremurilor respective, nu ne ajungeau banii. Am vrut să-mi cumpăr o garsonieră, după care am căpătat și mai multă pasiune pentru business și pentru tehnologie și am mers mai departe. Am să vă povestesc puțin despre EMAG și de ce facem ceea ce facem. Și am pus puțin lucrurile invers. Nu o să vorbesc foarte mult despre cifre, o să vorbesc puțin despre ele și mai mult despre ce este în spatele cifrelor și despre de ce facem business-ul și cum îl facem. Suntem o companie care face ceva destul de vechi, și anume comerț. Dar facem asta folosind tehnologie. Ne considerăm, de fapt, o companie de tehnologie în comerț, iar am studiat puțin istoria comerțului. Aici avem două revoluții majore care s-au întâmplat. Unul este apariția căilor ferate și a transporturilor la distanță, care au dus bunuri și oameni, și a doua este apariția internetului. Internetul a democratizat accesul la informație, ceea ce a făcut mult mai facilă și răspândirea informației despre produse. Noi am beneficiat din plin de această revoluție. Am fost în primul val în România și apoi am mers cu ceea ce am învățat aici și în țările din jur. Și folosim tehnologie pentru a salva timp oamenilor și pentru a salva bani. Cum facem asta? Am muncit foarte mult pentru a ajunge la o structură foarte solidă în spatele business-ului, deținut un sfert de mine, 3 sferturi de cei de la Naspers. Naspers este cea mai mare companie globală de internet și tehnologie din afara Statelor Unite și China. O companie care valorează la momentul acesta undeva la 65 de miliarde de dolari. Ce înseamnă EMAG? Nu înseamnă doar business-ul din România, înseamnă și EMAG Polonia, înseamnă EMAG Bulgaria, EMAG Ungaria, înseamnă Conversion Marketing, înseamnă Depanero, companie de after sales, și înseamnă Vatera, cel mai mare marketplace din Ungaria. Pentru că ne-am dorit să creștem foarte repede, nu am avut timp să punem structură în business. În schimb, am pus oameni și ne-am bazat pe cultură. Asta înseamnă că ne bazăm pe valori. Evaluarea oamenilor nu se face foarte mult pe KPI, se face foarte mult pe valori. Oamenii trebuie să aibă cele 6 valori care nu sunt scrise doar pe pereți, de care ținem cont în momentul când angajăm oamenii și când stăm de vorbă cu ei. Cultura companiei este una pro-client și am să vă povestesc puțin mai departe ce înseamnă asta și cum exemplificăm asta în toate touchpoint-urile pe care le avem cu clientul. Echipa EMAG, chiar dacă pare, un business simplu de făcut, este mare în spate și este un iceberg scufundat cu partea invizibilă foarte, foarte mare.
În 2009, când eu am preluat compania, erau sub 200 de oameni. În momentul de față suntem 1700, la sfârșitul anului estimăm 2200 de oameni, cu 2500 la sfârșitul anului viitor. Iarăși, headquarter-ul companiei este în România, suntem una din puținele, să zic, multinaționale acum, cu sediu central în România și cu entitatea legală în România. Deci tot ce înseamnă holding se află în România. Toată dezvoltarea se face aici și ca idee din oamenii din cei 1700 în momentul de față, peste 400 sunt în zona de development de software. Modelul nostru de business s-a schimbat de-a lungul timpului. Am început ca un magazin online de IT și electronice, pe care am început să extindem categorii. La un moment dat am observat că pentru a căpăta viteză și a fi scalabil, un model de marketplace atașat modelului de first party ne aduce foarte multă valoare. Și am să vă dau câteva exemple. Amazon a început acum 15 ani modelul de marketplace, au făcut tot felul de teste, au schimbat și ei o grămadă de lucruri și în momentul de față doar marketplace-ul atașat Amazon este mai mare de 2 ori decât eBay. Deci, în condițiile în care eBay a fost peste Amazon tradițional. Deci, acum doar marketplace-ul Amazon este mai mare de 2 ori decât eBay. Și de ce cred că acest model este cel câștigător? Pentru că partea de first party, ceea ce operăm noi, marfa pe care o luăm de la furnizor, o stocăm și o livrăm la client, aduce consistență în valoarea value proposition făcut către client. Ne aduce consistență în livrarea serviciilor, tot timpul suntem a doua zi, ne respectăm promisiunea, care promisiunea este una foarte puternică și care dă încredere. Într-un model pur de marketplace, nu ai tot timpul această consistență și nu prea știi ce se întâmplă în momentul când plasezi o comandă. În schimb, modelul de marketplace atașat acestui first party operat de noi, vine și completează gama de produse și ne ajută să devenim o destinație și în același timp ne ajută pe noi să monetizăm. Pentru că doar cu modelul de first party este foarte complicat să faci și profit. Câteva chestii, pentru că m-a împins puțin Dragoș să vin cu lucruri care au legătură cu content și cu marketing. Am adăugat câteva chestii cool făcute de-a lungul timpului. Poate că acum apare o chestie normală, dar la vremea respectivă a apărut ceva foarte exotic, ca un magazin online să-și facă un showroom. A fost intuitiv făcut, iar acum studiile ne arată că a fost o intuiție bună și cine a făcut-o, nu eram eu, a făcut-o foarte bine. De ce spun asta? Comportamentul clienților atunci când cumpără ceva este unul de descoperire și informare online și finalizare offline. Măsurăm asta, măsurăm pe fiecare categorie unde acționăm și am să vă dau un exemplu. Pe categoria de IT și electronice, 65% dintre clienții care cumpără ceva încep să se informeze online și 35% offline. Din cei care încep online, 70% ajung și cumpără din magazine. Doar 30% rămân în online și cumpără în online. Din cei care încep în offline, doar 5% fac switch din cei care încep în offline, doar 5% fac switch în online, restul rămân în offline. Ceea ce înseamnă comportamentul este research online, purchase offline. Pentru noi asta înseamnă că oferim prin contentul pe care îl producem, oferim informație gratuită clienților și pentru a-i ține în ecosistemul nostru și pentru a finaliza tranzacția, avem nevoie de aceste showroom-uri. În momentul de față avem 10 showroom-uri, iar acum pregătim un nou concept. Noi îl numim Ultimate Convenience. Ce înseamnă asta? Înseamnă un showroom cu deschis non-stop. Înseamnă acest showroom va avea și un drive, adică poți comanda de pe mobil, te duci, scanezi și iei produsul ca la McDrive. Va avea și o zonă mare de showroom undeva la 1000 de metri pătrați și va avea și stoc undeva la 15.000 de repere, cele pretabile pentru convenience, care vor fi în locația respectivă și care vor fi
livrate și acasă într-o oră în zona respectivă. Bineînțeles, va fi contra cost acest serviciu, dar noi credem că asta va ajuta prin apropierea omului de internet și de informație prin telefon și prin apropierea fizică, va ajuta să ținem clientul în cadrul ecosistemului nostru. În martie 2009 am lansat ProFisher, a fost prima rețea și este prima rețea de marketing afiliat din România și cea mai mare. La un moment dat am decis să o deschidem și acum ProFisher este o rețea deschisă cu peste 200 de advertiseri în afara EMAG-ului. Am introdus livrare gratuită în august 2009, am introdus rate fără dobândă pe card în noiembrie 2009, retur în 30 de zile, în februarie 2010, ceea ce a fost un pas important către respectul acordat clientului. A fost un lucru nou, cu toate că exista obligație legală de a returna produsele în 10 zile, noi ne-am dus la 30 de zile și am și promovat asta. Rata de retur a crescut de la 1% cât era înainte la 2,5% în momentul de față și este acolo. Și cu toate că există abuzuri și știm de ele, oamenii respectivi care abuzează la un moment dat chiar se plictise și chiar își cumpără ceva, adică chiar rămân cu produsele. Am avut o campanie tare de marketing, nu? Cea cu prețurile greșite, primată în iulie 2010 și pe urmă în noiembrie 2014. Lucrul ăsta vine tot din interior și tot de la valori. Pentru că mergem repede și ne mișcăm repede, greșim de multe ori. Iar având onestitatea una dintre valori, am venit și am spus chiar am greșit. Și chiar am greșit, deci chiar a fost pe bune. Prima dată a fost un tip de greșeală, a doua oară a fost un alt tip de greșeală și mult mai mare, dar probabil fiind aproape de tehnologie, ați observat că shit happens și când se întâmplă, la noi s-a întâmplat cam ceva de genul când cade un avion. Se poate întâmpla. Și ne-am asumat-o public. Ce am făcut în jurul ei, am făcut puțin spectacol și de aici a apărut, nu știu, teoria conspirației că ne-am înscenat-o singur sau chiar că nu s-a întâmplat dar s-a întâmplat. Și ceea ce am făcut, dintr-o chestie internă, am transformat-o într-o campanie de marketing. Am avut o campanie prin care am dat un Porsche cadou și a fost interactivă. La vremea respectivă am ajutat foarte mult întregul comerț online să crească prin educarea oamenilor. Am adus Black Friday. Homo economicus e clar că vrea prețuri. Există și partea emoțională pe care o adresăm, dar partea noastră economică vrea preț bun, ofertă bună. Am dus-o la, nivelul extrem și am făcut un Black Friday. Primul a fost extrem și pentru noi. Am pierdut undeva la 500.000 de euro. Tot așa am făcut o grămadă de greșeli pe care le-am asumat și am livrat clienților chiar și lucruri la prețuri foarte mici, ni s-au stricat sistemele în spate, știți poveștile, a fost o lecție foarte bună și am derulat o lună de zile în câteva ore. Apoi, noi ne bazăm destul de mult pe research și ne uităm în piață, ne uităm ce se întâmplă, ne uităm la tendințe, ne uităm ce vor oamenii, nu doar percepția asupra serviciilor oferite, ne uităm și la ce bariere au cei care sunt online, dar nu cumpără. Și una dintre probleme este distanța față de produs, în timp și în spațiu. Pentru a optimiza timpul, e clar că trebuie să mergem cât mai repede, să livrăm cât mai repede. Pentru a fi mai aproape în spațiu, am venit o dată și am spus aveți drept să returnați și a doua aveți drept să desfaceți coletul înainte să plătiți. Bineînțeles, știți, cash on delivery este undeva la 80% în continuare. Sperăm în momentul în care ratele interchange vor scădea la sfârșitul anului să înceapă și cardul să fie mult mai prezent. La Black Friday, cred acum un an și jumătate, am făcut o chestie foarte, foarte cool. De fapt, au făcut-o colegii mei. Eu am aflat în momentul când era deja în producție.
au livrat o mașină într-o cutie. Știți că la Black Friday în 2013 am vândut undeva la 40 ceva de mașini, iar cele din București le-am asamblat frumos și le-am trimis către clienți. Pare că nu merge filmul. Aveam un film, este pe YouTube. E ok? Merge? Cool. Nu avem sunet? Nicio problemă. Probabil vă întrebați ce a făcut șoferul. Da, a stat în mașină și a livrat mașinile doar în București, adică nu l-a închinuit foarte tare. A fost o campanie, iarăși, care ne-a ajutat să exemplificăm că orice se poate vinde online. Și prin mașina aceea făcută ca o cutie în care livrăm produsele, chiar am reușit. Și încrederea în modelul de business a crescut și încrederea în ceea ce facem noi a crescut. Spuneam mai devreme că avem una dintre valori inovația. Fără să aflu, colegii mei au luat un tank, nu știu cum l-au găsit, l-au închiriat și l-au pus în mijlocul Sofiei. Și au făcut o campanie, Price Revolution, a fost tare, a avut succes. Am aflat după, probabil că mi-ar fi fost teamă, având în vedere că la 3 zile după ce am făcut noi asta erau alegeri în Bulgaria și puteam provoca un scandal. Am avut o trupă de studenți, de 30 de studenți care au mărșăluit prin Sofia timp de 3 zile până la alegeri, îmbrăcați în uniforme militare. Și a fost o campanie foarte, foarte cool și ne-a ajutat să creștem pe partea de încredere. Bulgaria este puțin în urma noastră ca nivel de încredere în servicii, în comercianți și în tehnologie. Și e clar că noi avem un rol de a educa piața acolo și trebuie să ne asumăm și niște lucruri mai curajoase. Și o altă chestie destul de cool a fost supermarketul, lansat anul trecut în august, care merge foarte bine. În momentul de față livrăm în 4 sectoare din București, livrăm și partea de fresh și de frozen și livrăm foarte repede, adică undeva în 3 ore, multe intervale și sloturi la nivel de zi. Ne așteptăm să ajungem destul de curând la peste 1000 de comenzi pe zi. Câteva lucruri despre viitor și aici am pus și ceva cifre. S-a vorbit foarte mult despre mobil și noi simțim lucrul ăsta și am făcut o versiune optimizată a site-ului, cred că din urmă 4 ani. Aplicația am făcut-o ceva mai târziu, a fost anul trecut. În momentul de față, deci tot anul trecut am avut 27% din trafic a fost de pe mobil și în momentul de față suntem undeva la 38%. Estimăm o medie la nivel de an de 40% și să ajungem la sfârșitul anului să depășim jumătate din vizite să fie de pe mobil. De asemenea, vorbeam mai devreme de modelul de business mixt cu first party și third party. Marketplace a început serios undeva la începutul anului trecut. În momentul de față avem 500 de parteneri în platformă și avem o grămadă de povești interesante. Cea mai preferată a mea este a unui turc, a fost director la o bancă în România, a plecat înapoi în Turcia, a venit în România să vadă ce se mai întâmplă, ne-am întâlnit, i-am povestit de concept și a zis, am și eu un prieten care are o fabrică în Turcia de mobilă, împachetată gen Ikea, pot să vând și eu pe platforma ta? E sigur, nicio problemă. E important să îți produci content foarte bun, să le arăți oamenilor produsul, calitate, imagine, film.
a dat drumul, a adus produse, le-a pus în depozit, a văzut că au început să meargă, după care s-a dus în China, a adus covoare, după care a adus căți de baie, jacuzzi, seifuri, acum a luat o franciză de lenjerie și a ajuns să vândă în 9 luni, depășește 100.000 de euro pe lună. Deci a făcut o firmă doar pentru asta. Chiar funcționează, suntem în continuare într-un deficit de produse care ajung în România. Nu avem acces la ultimele lansări, dacă e să vorbim de tehnologie, atunci când se întâmplă. Nu avem o gamă foarte mare de produse, pentru că, în general, brandurile își socotesc, se uită cam cum sunt clienții în România, așa, în medie, destul de jos. Ok, cam asta e gama pentru România și ne aduc o gamă destul de limitată ca produse. Și pur și simplu nu există suficientă marfă în România. Deci oportunitatea de a vinde mai mult este mare. Și eu cred în asta și vom dezvolta foarte mult marketplace. Adică în momentul de față jumătate din resurse pe care le alocăm în dezvoltare sunt în direcția marketplace. Vom ajunge la sfârșitul anului la 1.000.000 de produse listate în site, care înseamnă destul de mult, 800 de categorii și peste 8.000 de branduri. Sunt, eu știu, dacă e să comparăm cu un centru comercial, mai mult decât orice centru din România. Am vorbit și mai devreme de multi-channel. Eu văd lucrurile online cu offline combinate. Nu cred că online va bate vreodată offline. Dacă e să ne uităm la tot ce înseamnă comerț care include și partea de fast-moving consumer goods. În schimb, comerciantul care va face optim această legătură între online și offline va avea de câștigat. Și aici avem și toate platformele mobile, avem și call center și, eu știu, alte device-uri, ceasuri pe care oamenii vor interacționa cu magazinul sau cu produsul. Am ajuns în momentul de față să fim destinație preferată în România și deja și în Bulgaria. Ne apropiem, suntem foarte aproape să fim locul 1 și în Ungaria. Anul acesta, doar în România, estimăm că avem 178 de milioane de vizite. Asta înseamnă undeva la 500.000 în momentul de față pe zi, cu picuri peste 1 milion și ca și cifră înseamnă cam primele 15 mall-uri, toate împreună. Deci este un număr foarte, foarte mare de vizite. Ceea ce ne dorim să facem este să reușim să convertim cât mai mult. Și aici, în offline, conversia dintre vizită și cumpărători este undeva de 10%, în online este undeva de 2%, ceea ce înseamnă că putem face asta prin content și prin experiență. Iar focusul nostru este pe experiența clientului, pe toate touchpoint-urile prin care clientul interacționează cu noi și aici veți vedea foarte multe lucruri pe care le vom face în perioada următoare. Spre exemplu, cutia. Ne uităm și suntem chiar obsedați în momentul de față de felul în care arată cutia și vom avea un upgrade major. Cutiile vor fi colorate, nu vom mai folosi bandă adezivă, se vor desface foarte ușor, vor avea tot felul de, eu știu, chestii scrise de mână pentru clienții care cumpără ceva. Vrem să facem din punctele de interacțiune importantă o experiență wow. Și asta contează. Și în momentul când vom face asta, cifrele vor fi un rezultat. Strategia noastră este cea de creare de valoare și asta înseamnă valoare în primul rând pentru clienți, am vorbit puțin de experiență, valoare pentru parteneri, valoare pentru angajați și abia atunci ca și, eu știu, acționari vom reuși să ne luăm valoare din business. Făcând asta, cred că vom reuși o creștere accelerată a pieței de e-commerce din România și din regiune. Cred că nu avem o competiție cu ceilalți jucători online. Competiția, de fapt, este cu offline-ul și cu convingerea clienților că online-ul nu este un canal bun doar de informare, este un canal bun și pentru cumpărături. Vă mulțumesc frumos!
Interactive Central and Eastern Europe Festival, presented by Orange, driven by Toyota Hybrid, in association with Xaxis.